Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care sunteți poate noi pe acest canal, la o nouă lectură generală pentru luna decembrie. Știu că mulți dintre voi se vor întreba ce e cu cărțile pe masă. Am avut un mic inconvenient, pur și simplu m-a lăsat aparatul, a rămas fără baterie, dar pentru simplu fapt că nu le-am întors să văd ce reprezintă fiecare, le-am lăsat așa și am început din nou după ce am remediat problema tehnică. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea că nu trebuie uitat faptul că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. De început, așa cum v-am obișnuit, de câteva luni, am zis să fac o introducere pe plan astrologic, să vedem cu ce evenimente vine această primă lună de iarnă, luna lui decembrie. Și avem o lună plină în Gemeni pe 4 decembrie care ne va pune foarte mult accent pe comunicarea noastră cu ceilalți, pe informațiile de care poate avem nevoie, de situații care apar ca să ne limpezească un pic mintea, adevăruri care pot ieși la lumină. De asemenea, mai avem un Mercur însăgetător pe 11 decembrie, da, cumva iese un pic din retrogradare, așa că primele 2 săptămâni din decembrie vor fi unele în care, într-adevăr, se cere un pic mai multă atenție, da, la felul în care dialogăm cu ceilalți, pentru că puteți fi un pic impulsivi, dar lucrul ăsta încet, încet, începând cu 11 decembrie, se va mai aplana, comunicarea va fi mult mai deschisă, ideile mult mai mari, optimismul va reapărea, da? Planurile de viitor, mai ales dacă vorbim de planuri vis-a-vis de studii, vis-a-vis de anumite călătorii, da? Și cumva vrem, nu vrem, va trebui să gândim un pic și pe termen lung, da? Și să vedem imaginea situației cu care ne confruntăm un pic mai de ansamblu. De asemenea, Venus în Capricorn pe 24 decembrie, chiar în ajun de Crăciun, vine cu stabilitate, vine cu seriozitate și cu realism, mai ales în ceea ce privește relațiile, dar și bănuții. Se pare că traversăm o energie practică, mult mai responsabilă, care va accentua o anumită valoare pe termen lung, atât în iubire cât și în finanțe. Marte, de asemenea, în Capricorn, începând cu 15 decembrie, vine și el cu disciplină, vine cu ambiție, vine cu perseverență, vine cu strategie, de care va trebui să profităm din plin. Desigur, nu ar trebui să forțăm lucrurile în anumite situații, pentru că posibil să se acumuleze foarte mult stres și desigur, ce e mult nu este bun, apare un dezechilibru. Ce ar mai fi de spus? Faptul că avem un nod nord în Pești. Și dacă nodul nord e în Pești, nodul sud este în Fecioară. Asta ce înseamnă că avem șansa de a clarifica ceva karmic. Dificultatea poate apărea dificultatea de a renunța la tipare vechi de judecată, la dorința de a controla totul sau de a fi perfect, da? E o șansă tare bună de vindecare la nivel spiritual, în special prin rugăciune, dragilor, sau orice activitate în general care ne poate conecta la nivel mult mai înalt, cel puțin din punctul ăsta de vedere spiritual. Este o perioadă, ca să zicem așa, de recalibrare karmică, de care va trebui să profităm.
Ce-ar mai fi de spus de faptul că un Chiron retrograd în Berbec poate aduce anumite probleme la nivel emoțional, dar în același timp un îndemn de a le înfrunta și de a nu fugi de ele. Pot apărea anumite sensibilități accentuate, un pic de nesiguranță, temeri vechi, dar e o șansă foarte bună în această lună decembrie de a integra aceste lecții ale trecutului. Cred că și Jupiter în quadratură cu Chiron de pe 21 decembrie vine cu aceeași vindecare. O vindecare pentru a evolua mai mult și a confrunta cu răni vechi, cu anumite limite la nivel personal pe care poate vi le-ați impus sau cu anumite credințe care de fapt nu au făcut altceva decât să blocheze evoluția fiecăruia dintre noi până la urmă. Da? Apare această tendință de a evita durerea, dar ne dându-ne seama că evitând durerea, de fapt, nu înfruntăm problema în față și o lăsăm cumva într-o stare latentă care la un moment dat va ieși, vrând nevrând, va ieși la suprafață. Așa că trebuie integrate cumva aceste lucruri pentru a dezvolta așa o perspectivă un pic mai înțeleaptă și mai expansivă, da? Mai ales cu marele benefic Jupiter. În ceea ce vă privește pe voi, dragii mei din Leu, voi această lună și acest aspect este strict din punct de vedere astrologic, da? Pe voi decembrie va aduce o energie foarte creativă și foarte mult curaj, mai ales când e vorba de acțiuni personale, dar, mare atenție, și sociale. Din punct de vedere al banilor, al muncii, se pare că proiectele voastre personale se pot clarifica și puteți obține rezultate foarte bune, dar printr-o anumită disciplină, o anumită strategie. Dacă vorbim de relații, da, de partea asta sentimentală, relațiile sunt armonioase, există sinceritate, claritate în conexiunile pe care voi le aveți, fie ele de pereche sau de altă natură. Sănătatea, chiar dacă eu de obicei nu fac aceste predicții, dar totuși ținând cont că este vorba de ceva astrologic, am zis să vă spun câte ceva. Trebuie să fiți foarte atenți la supra-solicitare. Trebuie să existe un echilibru între activitate și odihnă. Da? Deci trebuie să fiți un pic, nu vă supra-solicitați totuși în această lună și faceți lucrurile cât mai echilibrat. Da? Pentru a nu apărea probleme de sănătate. Bun, și acum putem trece și la cărțile noastre și să vedem prima săptămână din decembrie. Vine cu imaginea unei energii, a unui personaj, ori cu părul negru, ori cu tenul un pic mai brunet. E vorba de ceva legături, conexiuni, care are această complexitate a feței, a organismului, a fizicului său, mai închisă la culoare, da? În special, posibil să fie cineva cu cioc, buze groase, sprâncene groase arcuite și posibil să aibă și câteva fire de păr alb. Este cineva cu care voi veți avea ceva de a face, ori o comunicare, dar cumva iese în evidență cu ceva. Cea de-a doua săptămână vine cu Vaza, care ne vorbește de un admirator secret pentru cine interesează acest lucru, sau pur și simplu, chiar dacă nu e neapărat pentru cei care sunteți singuri, un primordial este pentru ei, asta este clar, că cineva vă admiră. Dar putem vorbi, nu știu, dacă de viața profesională e posibil ca un șef, e posibil ca cineva totuși să vă admire felul în care voi munciți, felul în care voi rezolvați lucrurile, da? Dar nu se arată, stă decât în umbră. Ei, și mai avem securea, da? Se pare că sunt anumite forțe care e posibil să lucreze împotriva ta. Și aici trebuie să aveți un pic de grijă. Să aveți un pic de grijă, dar lucrul ăsta pe voi vă va forța, avem
pe voi, da, leul, în a 4-a săptămână, chiar cu câteva zile până la sfârșitul anului implicit, în care e momentul să acționezi, adică vei ști de unde vin aceste forțe negative, da, care încearcă oarecum să îți bage strâmbe sau să-ți facă viața mai grea. Haideți să vedem acum și care este energia voastră generală. Care este energia generală pentru dragii mei din Leu în luna lui decembrie? Energia generală. E posibil aici să fie vorba de ceva invidie. De ceva invidie, așa că poate să fie cuvinte tăioase, dar nu neapărat, aș zice, acțiuni în sine, să ferească Dumnezeu, să zici, dom'le, chiar îmi face ceva. Pur și simplu, o invidie și cuvinte tăioase așa. Dar se pare că nu veți sta deoparte și veți lua atitudine, veți acționa. Ho. Sunt foarte, foarte, foarte multe. Haideți să mai încercăm. Care este energia, dragilor mei, din Leu? Energia, dragilor mei, din Leu, luna lui decembrie, te rog. Ia să vedem. Și o energie, lună nouă în Scorpion, tocmai ce a avut loc pe 20 noiembrie, da? Energia voastră, dragilor, posibil să aveți și ceva de a face cu zodia Scorpion, mai ales dacă unii dintre voi poate aveți și vreun ascendent în Scorpion, dar ne vorbește de a săpa mai adânc în emoțiile tale și să îmbrățișezi aceste schimbări care vin în viața ta. E vorba de o perioadă, luna decembrie pentru voi va fi o perioadă în care veți realiza probabil multe lucruri vis-a-vis în primul și în primul rând de voi. De felul în care voi poate ați văzut lucrurile până la un moment dat, de felul în care voi ați acționat, de felul în care voi v-ați planificat și ce va fi o analiză foarte laborioasă, o analiză foarte profundă în ceea ce vă privește pe voi ca și persoană și cum sunteți voi construiți. Iar aici probabil că vor apărea anumite schimbări importante care vă vor, să zic așa, vă vor face să evoluați pe viitor. E ca o renaștere, e posibil într-adevăr să și aveți parte de anumite lucruri, așa cum bine vedem aici, anumite lucruri neplăcute, dar asta pe voi e un paradox cu care Scorpionul se confruntă. Asta pe voi vă va face să schimbați ceva în atitudinea voastră, în comportamentul vostru, în modul vostru în care vedeți lucrurile. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în luna lui decembrie, atât pe plan profesional, sentimental sau financiar. Să vedem. Ce vine pentru dragii mei din Leu? Pe plan profesional. Pe plan profesional, dragilor, dragi, eu aș zice că sunteți într-o fază în care sunteți într-adevăr un pic mai indeciși vis-a-vis poate de un nou job care va apare sau o nouă propunere care vi se face. Totuși cu triul ăsta de bâte, aș spune că sunteți totuși, nu este așa aleatoriu, dar nu este întâmplător ceea ce se va întâmpla în această lună în cariera voastră profesională, pentru că aici totuși este ceva planificat de voi sau într-un fel sau altul era un rezultat pe care oricum voi îl așteptați. Sunteți mult mai ambițioși în ceea ce privește viitorul vostru
și sunteți într-o energie în care căutați stabilitate, căutați lucruri bune din punct de vedere profesional al muncii pe termen lung. Ce este foarte important cu acest 3 de bâte este că sunteți deschiși către noi orizonturi, iar asul ăsta de bâte mie îmi spune că e vorba de un nou început. Chiar dacă vorbim de același job, ceva se schimbă. Ceva se schimbă și îți dă motivație și ambiție pentru a reuși. Da? E acel gen de reușită prin efort, prin acțiune, prin încredere în sine, prin inițiativă. Așa că veți profita de o ocazie foarte bună în ceea ce privește munca, ca voi să vă puneți un plan la bătaie. Da? Veți lucra bine, destul de bine în echipă și pentru cei care au acest job, dar vă veți face și alianțe. Tocmai de aceea nu este aleatoriu, nu este întâmplător. Vă veți face și alianțe în așa fel încât să fiți siguri că rezultatul este cel pe care voi îl așteptați. Chiar dacă începeți un pic indeciși, un pic, să zicem așa, mai sensibili, sunteți destul de colegiali, așa, cu colegii, cu asociații, poate, da, oamenii de lângă voi, dar încetul cu încetul, așa cum bine am văzut, da, Mercur iese din retrogradare ușor, ușor și lucrurile încep să devină un pic mai clare. Mergem mai departe, pe partea bănuților. Aici, dragilor, dragi, mare atenție, bănuți de voi intrat, intră. Problema este alta. Cum intră, așa îi cheltuiți. Adică nu există totuși un echilibru din punctul ăsta de vedere. Faptul că avem această regină de spade îmi spune că, și în special cu acest pachet de cărți de tarot, îmi spune că, într-adevăr, sunteți foarte emotivi și probabil că lucrul ăsta vă face să nu mai vedeți lucrurile foarte rațional, cel puțin la începutul lunii. Normal, regina de spade, da, este într-adevăr o energie feminină, da, care vă puteți avea atât domnii cât și doamnele. Ne vorbește de succes, ne vorbește de înțelepciune, de idei hotărâte, doar că în acest caz, această regină de spade, în loc să țină sabia în sus, da, ca să-și impună punctul de vedere, ca să, cum să spun eu, să-și arate hotărârea, totuși are o vrăbiuță care îi se pune în mâna asta, arată totuși o emoție, ceva care se schimbă și care, cel puțin, nu știu, cred că sunteți prea indulgenți sau un pic reacționați prea emoțional, ori cu voi înși vă, ori cu alții, pentru că bănuții intră, dar cum intră, într-un fel sau altul, cam așa îi cheltuiți. Adică îi cheltuiți foarte ușor. Și lucrul ăsta nu e tocmai de bun augur, mai ales că avem și un paj de spade. Poate unii dintre voi aveți și copii în legături cu zodii de aer, pentru că persistă Gemeni, Balanță, Vărsător, sau posibil unii dintre voi să aveți chiar și un ascendent în aceste zodii de aer și lucrul ăsta să vă influențeze un pic, cel puțin în prima jumătate a lunii decembrie. Acest paj de spade îmi spune că vei recalcula partea asta financiară, dar mai către sfârșitul lunii, când vei fi un pic mai atent, vei analiza un pic mai bine, tocmai pentru a-ți înfrânge această, nu știu cum să-i spun, poate să fie o generozitate un pic mai mult decât normală, în așa fel încât toți banii care intră să-i și spulberați, să nu țineți de ei. Așa că sunt unii dintre voi pot negocia anumite contracte, adică istețime există și poate să vă iasă bine, da?
doar că trebuie și un pic de economie. Adică încercați să nu cheltuiți așa, ca și cum e un sac fără fund. Se vede lucrul ăsta către, și cum am mai spus, și care aveți probabil copii, sau unul care are legătură cu aceste zodii, e posibil ca acești bănuți să vă fie un pic duși către această energie tânără, fără să mai țineți cont dacă o să mai aveți sau dacă ce mai vă rămâne ceva. Dacă nu, așa cum am mai spus, veți realiza la un moment dat că trebuie să fiți un pic mai atenți. Haideți să vedem cu viața sentimentală cei care se află într-o relație. 6 de cupe. Justiția și roata norocului. Dragii mei, este aici 6 de cupe îmi vorbește de o stare de melancolie care apare în relația voastră. Este într-adevăr vorba de iubire, de amintiri plăcute, de gânduri vis-a-vis de situații din trecut, care o să vă cam duc așa într-o zonă melancolică, într-o zonă în care de obicei ne duce atunci când avem amintiri vis-a-vis de trecutul nostru, cu atât mai mult cu cât ele sunt încadrate în această viață de pereche, în această viață sentimentală, da? Cum ne-am cunoscut, în ce fel a fost și momentele frumoase, care este până la un punct, este perfect ok și perfect bun. Doar că justiția aici, nu știu, zodia balanță dacă vă spune ceva, apare, cum să spun eu, totuși o energie oarecum feminină, o energie yin, care vine și spune, domne, totuși nu are o anumită flexibilitate vis-a-vis de gândurile voastre. Poate e prea realistă, este o energie în viața voastră, poate perechea voastră, care într-un fel sau altul e prea realistă și parcă nu merge de comun acord cu gândurile voastre, cu melancolia asta voastră, da? Și atunci apare senzația asta de dezechilibru în relația voastră. Tocmai pentru că există o lipsă de flexibilitate în care unul este de o parte melancolic, într-o fază în care poate vrea să se bucure de anumite amintiri, iar celălalt care este cu o gândire mult mai rece, mult mai exigentă, da? Foarte exactă, bazată numai pe sinceritate, pe adevăr, și atunci apare posibil un mic dezechilibru în această lună. Dar ce este foarte interesant și voi mai pune încă o carte, că lucrurile se vor rezolva, adică nu se, într-adevăr vor apărea mici asperități în relațiile voastre, dar ceva se va întâmpla cu roata destinului. Roata destinului este o roată care, dacă nu are nicio carte lângă, nu putem ști ce schimbare bruscă vine în viața noastră, da? Un singur lucru exact care ne-l spune această carte, că sunt niște cicluri care într-un fel sau altul se repetă, da? Dar depind foarte mult de celelalte cărți. Și în cazul de față avem un ciclu care începe, un ciclu în viața voastră de pereche, care vine cu multă sensibilitate, cu o comunicare mult mai bună, mult mai armonioasă, cu acea diplomație care se cere până la urmă și într-o relație, da? Pentru că nu toate sunt numai lapte și miere, există și asperități. Cert este că sfârșitul ăsta de an va fi un sfârșit de an plin de bunătate și foarte sensibil, dar în același timp foarte puternic, adică veți ieși cumva mult mai înțelepți. Da? Nu știu dacă zodiile de apă vă spun ceva, Rac, Pește sau Scorpion, dar călătoria voastră continuă, dragilor. Haideți să vedem și pentru cei... Încă un lucru. Că mi-a venit gândul și fugise, dar acum l-am întors înapoi. Dragilor, e posibil ca unii dintre voi să fie avut în copilăria voastră
anumite asperități chiar cu propria voastră mamă, care poate într-un fel sau altul să aibă legătură cu zodia Balanță. Aceste amintiri, această nostalgie a trecutului, pe voi vă poate face să aveți această schimbare majoră și să vă bucurați de prezent și să vă bucurați de ce aveți acum. Iar lucrul ăsta, într-adevăr, să ducă la acea transformare pe care am văzut-o cu acea lună nouă în Scorpion. Poate să fie vorba, cum am specificat deja, de perechea voastră, poate să fie ceva interior, ceva intern în voi. Da? Și lucrul ăsta va duce involuntar la această schimbare de atitudine. Da? E ca și cum ai zice, toate lucrurile astea trebuie să rămână în urmă și ciclul vieții trebuie să meargă înainte. Important e că terminați cu bine. Da, am vrut să fac această mică precizare. Posibil amintirile cu mama să nu fi fost unele tocmai ok. Să fi fost, poate, nu știu, respinși, criticați în permanență, pedepsiți. O situație destul de nedreaptă, care pentru voi, cel puțin în această perioadă, simbolizează ceva. Bun, mergem la cei care sunteți singurei. Voi, dragilor, luna lui decembrie vine cu ce putea să vină decât cu a da și a primi. Sunteți, într-adevăr, lucrurile se vor schimba radical pentru voi în această lună, veți avea șanse, oportunități, să întâlniți energii noi, să găsiți oameni noi, se va încheia la propriu și la figurat, da? Avem lumea, se vor încheia situații care până acum s-au tot perpetuat. Dacă ați căutat pe cineva și nu ați reușit să găsiți, sunt mari șanse și lucrurile vor veni foarte, foarte rapid în viața voastră cu acest 8 de pâte. De aici apare și acest arcan care ne spune a da și a primi. 6 de monede vine cu generozitate și vine cu, e posibil ca într-un cadru, să zicem, caritabil, voi să reușiți să primiți, cum să spun eu, să primiți într-o manieră foarte rapidă, că e o reuniune, da? Că mai ales că este luna cadourilor, este luna în care se mai fac, cel puțin aici, nu știu, în alte țări, dar aici se mai fac acele cine, da, cu firmele, cu asociații, da, la sfârșitul fiecărui an. Cert este că într-un context de acest gen, voi, într-o manieră foarte rapidă, veți reuși să încheiați, ca să zic așa, această stare de singurătate pentru cei care au trecut. Da? Această stare în care nu găseați pe nimeni și, într-adevăr, vă va transforma. Odată cu încheierea acestui capitol din viața voastră în care lucrurile se vor, cum să spun, se vor încheia, singurătatea se va încheia, te vei simți împlinit, vei face ceva pentru tine după o perioadă plină, poate de multe provocări. Lumea îmi vorbește de o realizare practic în orice domeniu. Singurul lucru, îmi apare încă o dată zodia Scorpion, care îmi spune că este momentul să faci o schimbare radicală în viața voastră, să transformi lucrurile, da? Să schimbi ideile, să schimbi credințele, să schimbi modul în care vezi viața, poate romantică. Este posibil să cunoști pe cineva care te va ajuta să faci această transformare undeva chiar către sfârșitul acestui an și implicit a acestei luni decembrie. Iar asta se va întâmpla, cum am mai spus, într-o variantă foarte rapidă. Vei fi într-o permanentă mișcare de-a lungul lui decembrie și vei avea, uite că tot vorbim de evenimente, vei avea o mare capacitate să organizezi evenimente cu foarte mare entuziasm, cu foarte multă imaginație. Iar asta te poate ajuta să obții ceea ce pe tine te interesează de multă vreme și în felul ăsta, odată obținut ceea ce pe tine te interesează, se încheie această așteptare. Dar
trebuie să vă așteptați că nu orice se termină și orice începe vine la pachet, nu, cu noi provocări, dar pe care voi sunt sigură că veți ști cum să le faceți față. Unicul lucru care vi se cere este să schimbați felul în care vedeți lucrurile sau felul în care comunicați. Haideți să vedem și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle vin pentru voi, dragilor, în această lună de persoane, da, cu care voi puteți interacționa sau care vor avea o anumită importanță în această lună. Haideți să vedem. Și avem litera R, litera M, litera L, litera J, haideți să vedem, litera G, litera C, litera T și încă o dată litera C. Puteți să vă regăsiți chiar și inițialele propriului nume, asta trebuie să vă spună ceva. Iar ca și zodii, în afară de cele pe care vi le-am comentat, trebuie să vă spun că într-adevăr predomină zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, chiar foarte mult, aș spune, mai puțin zodiile de pământ și chiar de foc. Da, zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn sau Berbec, Leu, ca și voi, sau Săgetător. Dar predomină într-adevăr zodiile de aer. Haideți să vedem și un ultim mesaj important pentru voi, dragilor, din Leu, în luna lui decembrie. Un mesaj important pentru dragii mei din Leu, în luna lui noiembrie. Să vedem. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Leu. Și avem chiar două. Haideți să vedem. Avem primul mesaj, cifra 2, care îmi vorbește despre, este guvernat de lună, avem o energie feminină și care îmi spune că ne vorbește de empatie, de compasiune, de a te hrăni din punct de vedere spiritual, de emotivitate, de sensibilitate, de acea lume inconștientă. De asemenea, îmi vorbește și de imposibilitatea pentru unii dintre voi de a spune nu atunci când trebuie să o faceți și de tăria interioară de care aveți nevoie pentru a pune limite acelor persoane care sar calul, așa, să vorbim colocvial, în ceea ce vă privește sau în ceea ce privește poate generozitatea voastră. Și spune așa, îngerii tăi te ghidează și te protejează atât pe tine cât și călătoria ta spirituală în această viață. Ce frumos! Și mai avem unicornul cu un număr maestru 33. Dragilor, numărul maestru 33 se mai numește și maestru vindecător. Da? E un ghid spiritual care de asemenea reprezintă compasiunea, o conștiință mult mai ridicată. Cifra 33 ne vorbește de misiunea pe care voi poate o aveți în această viață de a servi pe ceilalți, de a ajuta să-și ridice propria lor conștiință. E vorba de acea iubire necondiționată. E vorba de acele influențe pozitive pe care poate voi le aveți în ceilalți. Este atitudinea dedicată de a-i ajuta pe ceilalți și de multe ori de a nu vă ajuta pe voi. Da? Este după numerologia spirituală, acest număr ne vorbește de echilibru în primul și în primul rând între toleranță și iubire. Cumva
Poate că în această lună veți simți, poate și un pic de gelozie, dar veți simți și o super protecție de care va trebui să țineți cont. Da? Și chiar dacă sunteți dedicați, poate să-i ajutați pe alții, trebuie totuși să încercați să vă ajutați și pe voi. Să lucrați un pic și la voi, să vă ajutați și pe voi. Și spune așa, că ne vorbește de succes, de speranță, de libertate, de a vindeca tot ceea ce este de vindecat și vis-a-vis de tot ceea ce tu crezi. Da, vindecarea și magia e magia Crăciunului, nu? Sunt valabile, da? Sunt la îndemâna ta în așa fel încât tu să poți să vindeci ceea ce este de vindecat, poate chiar în interiorul tău. Deci numărul 33, care poate să aibă o anumită simbolistică pentru voi, puteți căuta pe Google, da? Care este simbolismul pentru acest număr. Și îl puteți găsi în mai multe ipostaze acest număr, da? Și spiritual, și ce simbolizează el pe mai multe planuri. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Cum a trecut timpul. Ca de fiecare dată, eu vă mulțumesc pentru prezență și mulțumesc tuturor pentru, desigur, like-uri, distribuiri, mesaje și tot ceea ce voi puteți să faceți cu puterea voastră în așa fel încât aceste lecturi să ajungă la cât mai multe persoane și în felul ăsta sprijiniți acest canal. Desigur, cei care încă nu v-ați abonat și poate îndepliniți cei 3 de dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai vreți să vedeți astfel de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Cum de asemenea, nu uitați, dragilor, activați clopoțelul, el vă va anunța atunci când eu fac publicații noi. Și în felul ăsta nu pierdeți nicio lectură de-a mea. În rest, un decembrie de poveste, dragilor, un decembrie magic să aveți. Noi oricum o să ne mai întâlnim pe parcursul lunii decembrie până către sfârșitul acestui an cu lecturi, zic eu, interesante pentru voi. În afară de lecturile săptămânale, mai avem pregătit, eu am pregătit și niște lecturi vis-a-vis de primele 3 luni, de exemplu, din 2026 sau cum veți încheia acest an 2025. Dar până atunci, eu vă doresc tot binele din lume, așa cum am mai spus, un decembrie de poveste și fie ca magia Crăciunului să vă însoțească nu numai în această lună, ci și în următorul an. Până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!